Urmează emisiunea Hai să ne căsătorim. Menționăm că fiecare pereche formată în cadrul proiectului va intra în concurs, unde marele premiu este o foaie de odihnă pentru ambii în luna iunie la mare. Cuplul câștigător va fi ales chiar de telespectatorii care își vor exprima votul pe pagina de Facebook. La mare vor pleca îndrăgostiții care vor acumula cele mai multe voturi. Baftă tuturor! Bună seara, dragii noștri telespectatori ai postului de televiziune TV6. Eu sunt Lenuța Gheorghiță, sunt cea care vă propune pentru această oră să rămâneți doar în cadrul emisiunii Hai să ne căsătorim. Pentru a da start acestei emisiuni, facem cunoștință din start cu potențialii noștri miri. Anatolii, Petru și Valentin. Mireasa este Alina, deci rămâneți alături de noi. Alina, 31 de ani, are studii superioare în domeniul logisticii. Îi place să citească, iar din sporturi preferă ciclismul. Visează să poată călători cât mai mult. Alina a mai fost căsătorită, au trăit împreună cu fostul soț 12 ani. Însă din cauza certurilor și a neînțelegerilor constante, povestea lor de dragoste a luat sfârșit. Consideră că într-o familie ideală deciziile se iau împreună, prin compromisuri, luând în calcul părerea fiecăruia dintre parteneri. Speră să-și găsească liniște interioară alături de un bărbat care îi va oferi susținere și stabilitate. Va aprecia inteligența, sinceritatea și buna credință. Ar fi bine dacă viitorul partener va fi mai înalt decât ea. Alina are 2 copii din prima căsnicie, iar pentru că ei sunt prioritatea numărul 1, își preîntâmpină viitorul partener că acesta va trebui să-i accepte și să-i iubească. Alina speră că în această seară își va găsi sufletul pereche. Bună seara, Alina! Din start am realizat că crești cu mare, mare drag și într-o dragoste infinită cu 2 băieței minunați, unul de 11 și celălalt de 3 ani și jumătate, să trăiască. Da, corect. Întrebarea prima care vine din partea mea special. Unde este tatăl copilului? Nedaleco от нас. Мы друг друга не так далеко живем. De ce ați decis să nu mai mergi împreună într-un același drum? Не получается у нас, ссоримся очень часто, дети это видят. Да, Ракума, но вы мои чертать. Тоже ссоримся, но хотя бы дети этого не видят. Ссоритесь на расстоянии? Да. То есть вы поругались, и он ушел, или ты сказала, дорогой, ты меня бросаешь? Нет, как бы я ему сказала, что я не хочу, чтобы дети видели наши ссоры. А из-за чего? Поэтому причина давайте, ссор какая? Давай как бы чуть-чуть. Порознь. Да, чуть-чуть. Причина какая ссор? Разные, бытовые. Просто бытовые? Да, бытовые. А до того вы встречались долго, прежде чем поженились? 5 лет. 5 лет встречались и не ругались? Старались не ругаться. Значит, в 16 лет я была касаторитом? 12. 12. А еще 5 лет до этого встречались. Так в общей сложности 17. Может, тебе просто надоело? Așa. Poate, știi, stau să mă gândesc, la 16 ani ți-ai găsit prima dragoste, cu el te-ai căsătorit, poate asta era oful, poate asta era problema, că n-ai reușit să umble și tu, să fetești, cum se mai spune. Возможно, потому что, да, он никак не разрешал мне выходить. E tare mult. De 17 ani și nu se cunoască și se despartă, este tare rău. Dar are un dor. De câte ori vine? În săptămână, în lună, în an? Я ему звоню, да, и действительно, dacă выходит ситуация, говорю, ты не хочешь увидеть детей? А он вообще не беспокоится? Может, у него кто-то есть? А ты не узнавала? Женское любопытство тебя не гложет? Нет. Алина, asta s-a întâmplat acum în luna ianuarie, când ați decis ambii să vă trăiți viața separat. Ce este divorțul? Este cu actele în regulă? Мы уже получили каждый свой документ. Și ești deja gata să treci la o nouă etapă, să găsești alt bărbat? Ce? Da. Или просто ce скучно и хочется приключений? Не знаю, и готова, и как бы не скучно. Tu muncești? На данный момент нет, я была дома, потому что ребенок болел.
Acum copilul tău merge unul la școală, celălalt la grădiniță, iar Alina ce face? Pe ce bani trăiește? Alina идет обратно на работу. Куда? В любую сторону. Детский садик, папа специальности. А какая специальность? Маркетолог-логист. Hai, nu, dacă poți să-ți mai așa frumos și să-ți spui bună ziua și bonjour, 60, dar tu ești pe aici. Ce crezi tu? De ce nu am mers căsătorie? Pentru că dacă voi sunteți prietene de mai lung, de un an și jumătate, hai să spunem, deci să înțeleg, tu îl cunoști pe fostul soț. Da. Unde a greșit acel om sau ea a greșit? Cum e mai corect? Eu consider că ambii au partea lor de vină. Așa. Simplu, părerea mea este că prea devreme, cum ați spus, prea fraged sau au intrat în căsătorie și fiecare nu și-a trăit încă momentele. Da, de vreme în căsătorie, dar văd că și de vreme și-a luat altă decizie și a zis că gata, dacă nu mergi cu ăsta, nu e nicio problemă, au trecut 4 luni, gata, vreau altul. Eu cred că asta nu, decizia asta n-a fost luată într-un moment oarecare, adică au fost mai multe situații, adică de mai mult timp, adică s-a dus la asta. El o înșela, o bătea, n-aducea bani. Ce, cu ce a greșit acel om? Eu cred că nu că o bătea, adică asta e chestia lor, nu știu. Pur și simplu era prea sever. Mai da, și diferența de vârstă, nu? Ea avea 16, că nu a început să se întâlnească cu un bărbat de 24. Logic, nu? Asta vrea deja căsătorie, familie, iar ea nici măcar... Era prea naiv, adică eu, părerea mea. Alina, ia zici tu. Ну, не настолько, наверное, как бы я предлагала, наверное. Да, кума реакционат рудили, приятели, куматри, фрацы, сурорли, чё зас? Моя Алина, ставим пика, это уже эгоизм, когда ты зврей бинеле, ты ушла копил, мой пацан, ты говоришь, мали сказать, дой боец, боец, а у него идет тату. Это, конечно, правда, но родственники у нас, не знаю, мы не общаемся реально с родственниками. Да, че реляция вот у кумама сокры, ку мама соцули там. Мы с ним практически, можно сказать, не общаемся. Я могу сказать, что типаж не совсем мой. Такая девушка очень серьезная, поэтому я бы сказала, что там было, скорее всего, много требований к мужу, которые он не смог эту планку взять. Это мое мнение. Второй момент, я думаю, что вот именно строгость Алины, вот, и, скорее всего, несоответствие этим требованиям способствовало тому, что вот был какой-то ультиматум или какие-то правила так конкретно по Козерогу поставлены, да. И, Алин, ты хотела его проучить? Да. Да? Вот просто наказать, проучить, чтобы вот дать ему какой-то урок такой, да? Да, да. Но он не пошел, да, вот как-то вот в эти игры не вошел. Не пошел в эти игры, да. Потому что, ну, часто и Венера, и Солнце, и Сатурн в Козероге действуют соответствующим образом, дают такие уроки. Ну, не жалеешь сейчас, что вот прям вот так строго ему... Нет, потому что я ему объясняла, что я тебе дала именно урок, не старалась, что все, давай, действительно, идем разводиться. В общем, он не оправдал надежд ни в семейной жизни, ни в разрыве, в разрыве как такового, которого не было по факту, а игру в разрыв. Полина, да чего мы с куактели касады поняла диворц? Ну, он изъявил это желание, чтобы мы все-таки развелись. Он, официально. Он, да, официально. Да, потому что с твоей стороны все-таки, когда столько много Козерога, ну, наказать, да, там, ультиматум поставить, да, правила там, призывать к правилам, это да, это ваша любимая стезя, но чтобы вот прям пойти, вот прям разрушить отношения, это не ваше. Так я здесь процесс для юбету, видишь, я в Рафа, Мель, Майди партии, я сон де аккорд. Că să fie împreună cu mine și copiii. Ну, не знаю, на самом деле, мне кажется, что если человек хочет сохранить семью, он будет ее сохранять. А если мужчина не хочет, если он уперся рогом, так сказать, да, чини ж ты че супорай рогом, там тридцать шесть лет мужчина. Сказал супорай, но здесь распомним, мульт мой мульт, дека тар требуи, и допая. Regreți și îți dai seama că poate iubiști acea persoană, dar orgoliu... Nu te lasă. Da, zici, nu, lasă, dacă așa o decizi, o decizi. Fiitor, da. Eu propun așa, pentru că dacă tot ești în cadrul acestei emisiuni, propun să-l cunoaștem pe primul potențial mire, primul bărbat, primul invitat din această seară. Rămâneți alături de noi! Алина, меня зовут Анатолий. Здравствуйте. Приятно познакомиться.
Придемте. Anatolii, 32 de ani, are studii superioare în domeniul ecologiei. Visează să schimbe lumea spre bine. În prezent își încearcă puterile în domeniul stand-up comedy, deoarece este convins că fără umor nu poți obține nimic. Este mândru de viața pe care o are și de planurile pe care și le face. Este convins că nu există familii ideale. Timp de 8 ani s-a întâlnit cu o domnișoară, iar când a cerut-o de nevastă, aceasta l-a refuzat. Anatolii nu-și pierde speranța și este în continuare în căutarea femeii ideale, care va avea deopotrivă un suflet frumos și un fizic atrăgător. Dar în niciun caz nu trebuie să-i lipsească o calitate cea mai importantă, simțul umorului, condimentat cu bună dispoziție. Anatolie, bună seara! Bună seara. Dar ce a fost ieșirea aceasta cu masca? Asta e anti-covid, anti-ce? Epotaj, asta называется. Образ. Asta înseamnă stand-up, ceea ce faci tu, nu? Da, domeniul care activezi. И это Египет. Вот, если знаете, в Египте одевают маски, потому что там жарко очень. Ага. Чтобы... Что ты дай колдуй. Ну, да, в какой-то части. То есть образ такой? Ну, да, для сегодняшней передачи такой образ. Нам требуется рыть фата, как ум, нормал, как это. До конца рад, ялку маска, как окелар, вот это есть. Шинк, încrăsoși, nu-i frumos, nu. Ziceai că 8 ani ai avut o relație frumoasă, iar când ai cerut mâna, alesa inimii tale, te-a refuzat. Cine a fost de vină? De ce ați ajuns la refuz? Ну, потому что, видимо, с моей стороны был, была проблема, потому что не было подготовлено красиво. Cum, în 8 ani nu ați avut timp suficient să vă cunoașteți, să vă пупаți? Нет, как сама процедура. Само предложение, не было срежиссировано, так да, скажем. Да, то есть нужно... А как оно произошло? Что ты сделал? Оно спонтанно произошло. Пирожок засунул, колечко. Нет, нет, это было без кольца, к сожалению. Ну что это как? Это вообще ты не подготовился, значит, вообще без кольца. А что ты сказал просто? Давай будем, давай поженимся? Или что ты сказал? Да-да-да, что-то в этом роде. Или выходи за меня. Может, она юмор не оценила? Фаренел. Может, она юмор не оценила? Может, она поняла что-то как-то? Ну, юмор только так. Бэйту, ламини, ну, селяга, Анатолий. 8 ani ați stat împreună, v-ați iubit, v-ați pupat, ați sărbătorit orice eveniment din viața privată și cea publică. Îți trebuiau 8 ani? Cum așa? Cum? Cum ați ajuns să, gata, de azi înainte nu mai ceru corect? La revedere! Так получилось. Так что ты ей сделал предложение, она сказала, все, дорогой, я тебя бросаю? Нет, был получен отказ, вот это имею в виду. То есть... Что ты испарал? И вы потом после этого мирно расстались? Не, мы продолжили дальше. Как друзья или как близкие? Да, паста есть у регулы, înseamnă, pentru tine есть у лекции. Cum faci cunoștință cu o femeie, din prima zi faci deodată cerere. Nu mai aștepți 8 ani, 8 ani e mult. Ai venit cu inelul? Нет. Dar cu cine? Только с часами. А, я вот, нормально, что Анатолий, остались друзьями, любовниками или... Соседями. Соседями. Ну, остались просто хорошими знакомыми. Хорошими знакомыми. Deci, что я имею в виду по остаю? Я имею в виду у фемеи в другом веке теле, дар, а здесь к нему спотребите. Да, да, просто встречались, выходили, пили чай, кофе в ресторане, ну, то есть в каких-то локациях, гуляли, путешествовал вот тоже в разных городах тоже есть. Стендап. Я помню. И коинциденция. Ты испортил дефолта та идита după 8 ani, când a apărut stand-up-ul ăsta în viața ta. Poate din simplu motiv că și bani puțini, nu acordai atenție. Просто затянулся процесс. Вот я понял такую штуку, что в жизни все имеет цикличность. И, видимо, вот этот цикл, он как-то уехал куда-то. Интересно, потому что от быта, да, и от обязательств сразу переключились вот именно в творчество. И нужна действительно девушка, которая поймет, которая прочувствует тонко, которая будет соратницей, будет подружкой еще с этой Венерой. Ну, ну, подружка. Фемея врет, сай, бушен, секс, бун. Ее текст конструит. Я лаша есть конструит. Кстати, стендап приносит финансовые какие-то потоки? Ну, в Молдове, вот, надеемся, станем популярными. Когда? Вот, я... Хочу представить Стеллу. Мы вместе выступаем. В дуэте? Да, вот. Не в дуэте. В стендап-клубе «Стендаповка» есть вот мужской стендап, женский стендап. Вот. Мауть, я лендует. Дальше.
Dar și îndu-i tăi scânți, doremi fasole șerti? Din asta să câștigă bani? Nu. Иногда, иногда можно выиграть там небольшую символическую какую-то сумму. Но на данный момент это не приносит дохода. А что есть? Есть творчество, есть юмор, есть музыка. Мой, да лосаться мы руку творчество, остаться лекция. Тут цизвин фактур, пентру лумина, пентру газ. Цизвин фактур, тут треса ты хранишь, ну только спиритуал. Хай скантем, вреш, не манка. Ну, а скантем, но я за сара де стендап, а скантем ворбим ши не кулкам. Так вот, станем популярными, и тогда будут дивиденды. А в Молдове это, вот Стелла скажет. Ну, на что сейчас живешь? Конкретно можешь ответить? Ну, как у каждого человека есть сбережения, я думаю. А сбережения откуда ты взял? Сбережения... Сдал бутылки? Ну, это было и такое, конечно. Нет, ну, это очень давно было. Серьезно, ты можешь, ну, вот сказать, вот, допустим, у меня есть там, не знаю, посадил дерево, вот... Посадил дерево, получил деньги. Ну, выросло, получил яблоки, персики, груши, малину. Пошел, рыбу словил, в общем. Как знаете, с мамой. Ты шутишь сейчас. Анатолий, ты стай într-o casă, într-un апартамент cu părinții? Нет. Сам живешь? Да. Cine îți pregătește? Cine are grijă de tine? Nu, sam. Dar tu ai fi în stare să fii, să ai în grija ta o femeie frumoasă și cu doi copii? Ну, я думаю, что к этому нужно готовиться. Алина are doi băieței. Dar cât îți trebuie să pregătești? Încă 8 ani? Ну, вот станем популярными. А мне кажется, если он влюбится, вдохновиться и найдет себе две работы и будет работать. И стендап пройдет. Для того, чтобы он влюбился, вдохновился, нужна муза. Вот эта Венера в 12-м доме. Муза нужна. Вот мешает этот Сатурн в 6-м доме. Вот когда речь идет о платить за свет, за коммунальные и так далее. То есть тут есть внутренний вот этот конфликт, который действительно надо одновременно и практичную такую женщину, но чтобы она еще его и поддерживала, и была ему музой. Да, чего не больно, чтобы платить, чтобы хранить, чтобы кушать. Шинкус, да, экзакт. Так ему не мама нужна, а не жена. Мамонт. Ему раскрыться надо. Dar Anatolie cu ce vine? E că, uite, ok, noi căutăm o femeie care să aibă grijă de Anatolie, să-l lejne, să-l culci la timp. Tu ce poți oferi unei femei? Ну, можно взять по бытовой части. Hai. Я готовлю. Ну, довольно вкусно. Омлет. Вот, омлет. Din браки любят готовить. Да. Și eu fac mâncare, și tot fac gustos. Și care e problema? Femeia singură e capabilă să ducă. Открутить, поставить, дверь там заела, ну, какую-то часть. Хозяюшка. И вызвать мастера. Золушка ты наша. Вызвать мастера, слыхали? Или подучиться по роликам там. Или спросить у мастеров, кто уже... Или просто вот иметь много таких людей, в какой-то случай позвонить, вот, приходи там. Да, это и висел, который femeia, să aibă așa un bărbat la casă. Anatolie. Ce zici tu dacă în această seară Alina te alege tocmai pe tine? Dar iar doi băieți. Băieți necesită financiar să fii pregătit să-i aduci la tine acasă. Tu ai apartament, da? Nu, păcă eu snimaю, păcă eu snimaю квартиру. А пока asta cât durează? Încă 8 ani? Пока не раскрутится, ну, да. Ну, пока мы раскрутимся. El caută o femeie care să aibă financiar, partea financiară bună și să... Tu știi ar fi o soluție. Da? Ну, может, какой-то продюсер откликнется. Откликнется. Да, наконец-то, за столько десятилетий. El n-are nevoie de femeie, el are nevoie de слуга. Mai mult de nimic. Было что-нибудь такое в твоей творческой судьбе, на что ты действительно сказал... Вот получилось, я буду дальше делать. Я точно знаю, что у меня получится. Или постоянно тебя по носу бьют, а ты дальше долбишь, как дядя. Перегели экологисту по факультету, да? Стой, подожди, пусть он ответит. Да. Ну, я думаю, каждый шаг в этом направлении, каждое маленькое достижение, даже тоже выступление, даже тоже вот написать, найти брали. Шутку, интервью взять, к примеру, организовать какие-то мероприятия, найти партнеров, найти спонсоров мероприятия. Все это получается у тебя? Ну, как бы своими минимальными ресурсами в какой-то части получается. Мария, да? Я хочу поддержать Анатолия. Пока могу сказать, вот вы спрашиваете, какие достижения есть. По музыке несколько альбомов написал. Вот да, что у них касса де дискур, который промовят музыку мастера. Они еще работаем в этом направлении, потому что они хотят чуть другой формат, наверное, более...
подогнан под коммерческий. Особенно. А мне еще нужно... Экологичный ла ной ин цар кштиг бине, потому что это факультатя та. Ну, да, экология у меня тоже, как бы, я стараюсь, ну, может, не везде, но сочетать ее с искусством, с тем же юмором. Это как? Музыкой. Să vezi că un pom și cântă. Nu. Depinde și dispoziția. Vrei o coră, vrei o sârbă. Da, da, cu florile tu vorbești? Не, я не дошел еще. Я вот видел, есть ролики, там как-то говорят через программку, и собака да, да. понимает, и гавкает потом. Я тебя ностра, весь куда мы говорим, я лишь он флорец. Я и без факультата, домишара фрумос. Кум букет де флор, ку уна алта, ла копии ша вас кумпе. А это и буны. Я увед чего, дико, он висотором, пацан, я не увед ла вырста дневастра, adică ar trebui ceva mai realist, adică spre familie. Familia e greu, trebuie dintre ții, trebuie bani. Adică aceeași, cum ați spus, mâncare, lampăcica, poți scrie la scânte, nu trebuie mâncare, dar mă subim, suntem la regim. Mai mult finanțe, bărbatul trebuie să fie capul familiei, trebuie să fie umărul pe care femeia simte sprijin. Sprijin, da. Adică, Alina? Я согласна, но как бы мечтаю здесь на хорошо, и я мечтаю, все мы мечтаем. Но... Вопросы какие-то конкретные к жениху? Нет. Ну, согласитесь, если женщина возьмет мужчину в руки, он же... Мы согласны, я согласна. Да, ведь чинул ей ту. Он будет делать это все. А я ам социум. А, то есть социум. Да. Într-un час bun. Deci, dragile mele, Anatolie, noi te invităm în scenă pentru că vrem cu toată lumea să urmărim ce surpriză ai pregătit pentru frumoasa noastră Alina. Deci, te invit în scenă. Talking, let's talk, let's talk, let's talk about you, about me. We make that more. Let's talk about you, about me. We make that more. Let's talk about me. We make that more. Let's talk. Și pe așa ceva el face bani? Eu nici nu l-am chemat la o ceremonie ceva pe dans. Здравствуйте еще раз. В общем, это была песня из моего последнего альбома «Слова мои», «Минус мой», монтаж, мастеринг мой тоже. Рэп, луйте, как ар фи уну де ла цар. Да ниш ну и рэп, ну и музыка калитатева. Со мной очень часто разные ситуации происходят. Я вот недавно участвовал в одном форуме женском. И вы представляете, там одни женщины, брюнетки, блондинки. И, в общем, я оказался в этом цветнике. Все рассказывают об женских вопросах, кто рассказывает там про фитнес, кто как подкачалась, в общем. Ну, мне плохо сюрприза. Распомни, да, так, ну, мне плохо. Где путешествовал, как икроножные мышцы накачать. Я очень много полезных вещей узнал тогда. Применил и... В ближайшее время мы не будем ничем не отличаться от девушек. Din start ai cântat una dintre piesele care ți aparțin, muzica народна, слова встречные. Așa am înțeles, da? Mulțumesc din suflet. Succese mari, te invit în camera de așteptare și cine știe, există mare probabilitate ca tocmai pe tine stele. Mulțumesc foarte. Mulțumim, la revedere. Ce pot să zic eu? Poate eu nu sunt în domeniul în care activează Anatole și nu prea înțeleg stand-up și piesele astea lui. Am rămas profund marcată. Ce ziceți? Ați rămas și voi așa, influențate de acest Anatole. Un umor așa mai specific. Da. Dar trebuie de râs la acest umor? Nu, eu poate nu știu și scuzați-mă. Хаотические движения обычно не способствуют зарождению юмора. Зато детей. Хаотические точно нет. Ритмичные, я думаю, что да, способствуют. Зато хорошо снимают тревожность. Ой, девочки, мы можем философствовать много по этому поводу, но мне кажется, что Анатолий прям вот точно не готов заводить семью, брать ответственность за детей и
Тем более приводить съемную mm-hmm. квартиру невесту. Да, да, сюрприз а fost pentru mireasa noastră. Alina, tu ce zici? Ți-a плакут, nu ți-a плакут? Ce у părere, te рог, despre Anatolii? Ну, человек очень старался. Шел ей acasă? Нет, спасибо. De ce? О să-ți cânte. Еще один ребенок не надо. Мне два надо. Măi, până la sfârșitul emisiunii te mai gândești cine știe, dar și îți trebuie a treilea copil, la este în schimb micumințel unde îl pui acolo să stai. Нет, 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 не скажите. Социки, кто видел на лукру, обосыты. Водятся разные штучки. Штучки, таман. Не факт. Алина, тут я ангажаюсь на три локор де мунка. Ел ум остея фа, акасу, оса медитезе, оса дуне разили соларисте, стентимпене кучева бун. O să aibă grijă de copii, o să mai vorbească cu bărbatul tău. Bărbatul tău, la sigur, când o să-l vadă, o să țărezi casă de piatră. Eu abia aștept să-l cunoști pe a doilea invitat, a doilea candidat pentru inima și sufletul lui Alina. Așa că hai să-l invităm, să-l cunoaștem pe candidatul cu numărul 2. Bună seara! Mulțumesc, Pietru! Ce prietă! Petru, 32 de ani, este maestru în construcții. Lucrează peste hotare, însă zilnic în imaginația sa își zidește proiectul ideal al casei pe care o va construi la Sângerei. Mai visează să-și înființeze propria afacere în domeniul zootehniei. Petru se mândrește cu faptul că este donator de sânge. Ca orice moldovean religios, își îmbogățește spiritul vizitând lăcașuri sfinte în țările în care are ocazia să călătorească. Crede că într-un cuplu perfect, potrivit tradițiilor, bărbatul este capul familiei, iar femeia are grijă de copii și de casă. Este în căutarea unei gospodine bune și fără obiceiuri proaste. Preîntâmpină că nu va accepta categoric să fie înșelat. Cu fosta iubită au făcut cunoștință la o nuntă, însă dragostea a durat doar 9 luni, după care au luat-o pe căi diferite. Petru speră că în curând inima îi va fi vindecată prin dragoste și afecțiune. Bună seara, Petru! Bună seara, doamna Linuță! Ce ați servit? Ceva după ce ați donat sânge? Da. Dar ce se dă de obicei după ce donați sânge? După ce se donează sânge, se dă câte un pahar de vin roșu. Și dumneavoastră ce ați servit azi în cadrul, până ajungi la emisiune? Până ajungi la emisiune, un pahar de șampanie. Știți cum se spune? Vașem alcoolic răvini abnărujene. Nu, da. Dumneavoastră, să mă scuzați, doamna Linuță, mă cunoaște din alte motive, de la Sângerei. Așa, eu nu vă cunosc. Eu cunosc toată Republica. No. Și ei mă cunosc. Vezi dacă ți-am zis, nu, treci de la șampanie, treci la apă minerală. Aveți să faci acum. Deci tu ai scris în anchetă că ai avut posibilitatea să mergi în Portugalia, Spania, Rusia. Da, am fost în Portugalia. Ce ai făcut acolo? În Portugalia am lucrat în domeniul construcției. Ce ai construit? În reparații prin apartamente. Și apoi după aia de ce n-ai rămas acolo? Nu, no, m-am retras din cauza că... De la șampanie tot se trage. Nu! No. Pandemie, da? Iar, șampanie. Și nu te angajezi tu degustator din asta, de licii? Doamna Renuța, vă spun așa cum este. Spuneți. Că am avut o domnișoară, cum este scris în anchetă, în care... Povestește-ne chiar cu mare drag și... Și care i-a plăcut bănișoare, frumoasă. La toate femeile le place. La toate bănișoare, eu știu că le plac. Așa. Asta eu știu. Dar nu-mi place când după aceea o șeri în căsătorie și pleci pe hotare în Federația Rusă, când află că ies să căsătorești cu altcineva. Atunci... Dar cum ai cerut-o în căsătorie? Cum ați cerut-o? Așa, bine, cu flori și cu... Și cu șampanie. Ai băut singur și florile ai dat ei. Dar în el. Și în el. Dar o cină romantică. Cină romantică, ea nu a dorit. Normal, cu femeia, eu nu vreau să mănânc. Eu nu vreau să mănânc. Cu inel. Cu inel. Maladeț, și nu ți-l-a întors. Da, eu nu regredeam. Petru, dar tu cum crezi? E corect așa să vii în spațiu public servit? Așa, pentru mine, ca să înțeleg. Da, eu nu, după un hard șampanie, eu mă simt că nu sunt servit. Da. Не, ну мне он нравится. Мне кажется, давай возьмем его в стендап. Да. Я думаю, у нас сцена вообще порвет там. Будет все опен-майки выигрывать. Ai zis că ai avut o relație frumoasă de 9 luni, iar relația aceasta nu a ajuns cu briul la o cununie religioasă și la un scris la stare civilă, din simplu motiv că ai avut ceartă cu fratele. Cu care frate? Fratele ei. De ce? Din motivul că era în ziua de 8 martie, eu eram... Și nu te felicitați acum? Nu era vorba de felicitare. Era vorba că eu eram la Sângerei și am vrut să o felicit pe logodnica mea, să o felicit cu 8 martie. Așa. Și el a legat telefonul și era...
într-o stare în care nu puteai să vorbești cu dumnealui. Trebuie să-i cânți. Eu de cântat în limba, tatăl nostru în limba rusă, când și-a vorbit cu mine personal. Bun, ce are una cu alta? Bun, da, deci ta cu cumnatul, cu fratele, da, de ce da, nu am mers? Da, s-a potrivit fratele ei. Eu iubesc în familie așa. Eu dacă mă căsătoresc cei ce am cu soția mea, să fie numai noi doi, dar nu iubesc să bage. Să bage tata, mama, fratele și bunelul și bunica și străbunelul. Păi atunci nu trebuie să vorbești cu dânsul, trebuie să-i ceri să dai receptorul logodnicii și gata, și să discuți cu dânsul, nu? Ai spus în anchetă că îți dorești o femeie frumoasă care să nu fumeze și să nu te înșele. Să nu mă înșele, asta e corect. De ce? Ai pățit-o? Am pățit-o, că am pățit-o pe din spate, când am aflat că eu eram în Federația Rusă și când am venit în Republica Moldova, o luat și mi-a spus cineva din cunoscuții ei că e gata să căsătorește. Câți ani au trecut de atunci? Vă spun, 2 ani și ceva. Și tu de atunci până acum plângi? Nu plâng deloc. Dar ești în căutare. Sunt în căutare. Și pentru... care ar fi idealul tău? Cum trebuie să arăte sau trebuie să aibă un comportament acea femeie ideală pentru tine? Da, dacă slepeți băutura, să vii acasă și fără băutură, fără nică, și n-ai nici un perigar nică. Asta e tare super. Să fie, să nu fumeze, să nu... Da, să meargă la biserică, că așa ai zis, că vrei să meargă la biserică. De fumat, nu spate, dar de băut. Băi, de băut la fiecare, cum este scris în Sfânta Scriptură, la fiecare nu strică câte un pahar, dar să-l poți conduce. Nu este conduc pe tine, dar tu să conduci paharul. Eu nu-i de-a mă porni la emisiune. Fix unul. Domnișoară, să mă scuzați, dar vreau să vă spun că eu până ieri. Am mâncat mandafră. Nu, da, dar știi de ce spun? Pentru că eu știu că tu ai un legământ frumos cu biserica tău. Cânți în corul bisericesc. Dar ce cânți de obicei? Și înainte de a cânta, dacă ai emoții, ce servești? Ia că s-o aghezmuit și a venit. Deci încă o dată ne raportăm. O femeie cu care vrea să mergi prin viață, cum ar trebui să fii și unde o duci? Ai casă, masă? Unde ai? La Sângerei, casă părintească este. E reparată, făcută bine. E reparată. Locuiești singur acolo, nu, da? Nu, cu mama. Cu mămica. Cu mămica. Și acum unde muncești? Dacă o aduce o femeie acasă, o femeie frumoasă, la chip și suflet, acum, dar iară, dă-i copii. Acum unde muncesc? Eu să lucrez, dar ia să șați și să fac nimeni mâncare. Подходит? Нет. Нет, в Португалии зато. Так ты тут готовила, а так в Португалии готовила. В Португалии хороший климат, шикарно. Там лук. Ну, я вам дал документы для команды плекарь. Как се скиди граница кетри Португалии? Ту он презент. Де унде вине доринца аста де адона сынже, ши де адона, де фачи мулта донаци? Вине дин интериор сау фост? Прима донаци ам факуто ан 2009. Și de atunci am început adona și am 32 de donări de sânge. Extraordinar. Ce te-a influențat? Exact. M-a influențat, chiar un coleg de-a meu de clasă, chiar în accident rulier și trebuie donat sânge. Și noi atunci ne-am adunat toți băieți care am învățat în clasă. Și primul eu am donat sânge. Aici nu văd între voi nic, absolut. Deloc nu văd. Zi-mi, te rog, mama ta, cum crezi, ce noră așteaptă? Mama mea, că spune în fiecare zi, cu siguranță, măi, Pietru, măi, când ne aduce o femeie la casă, când ne aduce o noră, când o să ne poți. Mama mea, știi ce? Mama mea îmi spune pe cine o alegi, el nu se bagă în familie. Îți place? Așa zic toate mamele. Nu, la mine mama este în așa obișnuință în care îmi spune, o alegi, tu o alegi, principalul că îți va iubiți împreună. Mai departe, eu nu mă bag în familie deloc. Petru, îți mulțumim și te invit în scenă să vedem cu toții ce surpriză ai pregătit pentru Alina. Eu în viitoarea familiei vreau să mă ocup de niște animale. Stau mai mult cu dânșa. Și vreau să văd cum soție, viitoarea soției, o să ai grijă să mă ajut mine în viitoarea familie alături de dânșa. Nu trebuie să-i pocărniți. Da. Ну, я думаю, что он не голодный, он испуганный. И он царек, даже шарк. Да ну мушка. Ну мушка, дерок. А кради ломя, как один пластмасс. Эй, дивит он на левок. Я с теми, маленький. Он боится.
И прямо дата не мисси берет. И мягкий, пушистый такой сюрприз, я думаю, она довольно хорошо оценит. Так, если я могу... Да вот, Петруш, ты браво, ж моркву локурацы, ж лоха кует, кас, маныч, а мало. А там только морковка, он ничего с головного больше нет? На яблочки. Он кушает гранули. Зайчик. Он не кушает? Зайчик. Пожалуйста. Настоящий зайчик. Как маленького ребенка. Прям. Нет. Ой, какой хорошенький. Боже, нет. Какой хорошенький. Вася. Pietro, mulțumim pentru această surpriză minunată. Zic eu, un e curaj, drăgălaș, ții succese, realizări multe frumoase și te invit în camera de așteptare pentru că există probabilitatea, Alina, să te invite pe tine să fii ales în inimii. Mulțumim! Am înțeles! Am mai avut în cadrul emisiunii surprize cu găinușa, dacă țineți minte, și uite, acum avem un iepuraș care, apropo, e tremură. Tare, tare drăgălaș. Și tremură. Cu ce părere ai rămas despre invitatul nostru? Despre Pietro? Ну, что любит трудиться, только что выпивший, конечно, пришел, это не очень есть хорошо. Пентру кураж, пентру антураж, пентру то, чьи зато вот сейчас можно, есть возможность увидеть, какой он внутри, потому что это его луна в соединении с Сатурном в Стрельце, вот он постоянно, вот норма морали, то есть правильное поведение, все себе сдерживает, эмоции сдерживает и так далее. А сейчас вот как раз он показал свое истинное лицо, или, по крайней мере, то, что более глубинно находится и не видно с первого взгляда. Я объективно понимаю, что вы с разных планет, но то, что он удивительный человек, который достоин внимания, это абсолютно точно. Кристина, ты очень порядок, да, честно говоря. Мне не сопротивство, да, окей, да, спустя что? Мария, Синчер, Бун, Аринч, Кальтец, Буня, да, Синчер. Ei, eu să tu scuze cum te-am stare de ebrietate, ori ai zis că las, cum bărbatul să vezi din start, cum e, bă, uite. Nu, eu totuși consider că când într-un spațiu public ei trebuie să este o etichetă oricare. Să controlezi. Da. Și prea, din punctul meu de vedere, prea mult vorbești. Eu știu, da, cu bărbatul trebuie... Da, dar schimbai economii, poți să-ți cumperi televizor. Nu, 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 prea mult. Deci, nu ne gândim mult la acest capitol, ne mai reîntoarcem sau mai discutăm. Iar între timp facem cunoștință cu potențialul miric cu numărul 3. Așa că te invit în scenă. Alina, привет. Меня зовут Валентин. Мне очень приятно. Можно провести тебя? Valentin, 30 de ani, lucrează în construcții. Preferă să-și petreacă timpul liber alături de prieteni, la o gură de aer curat. Admite că unicul obicei prost pe care îl are este țigara, deși fumează rar. Se mândrește cu faptul că a făcut ceva bun în această viață. Dintre dorințe, pe primul loc este fericirea. Din cărămizi de iubire și reciprocitate, vrea să-și construiască o familie ideală, unde ambii soți vor pune umărul la prosperarea acesteia și se vor bucura de 2 sau 3 copii. Femeia ideală pentru Valentin este cea în inima căreia domnește numai dragoste și bunătate. Nu se uită la aspectul fizic, sufletul este cu mult mai important. Relația anterioară și-a avut rădăcinile la o tabără de odihnă. Fosta iubită parcurgea kilometri întregi în fiecare an numai ca să fie împreună. Au trăit o poveste frumoasă de dragoste timp de 15 ani, spulberată de un accident fatal care i-a răpit viața iubitei. Bună seara, Valentin! Bună seara! Mă bucur că ești în cadrul acestei emisiuni și tare m-aș bucura dacă îți găsești și femeia potrivită. Sperăm și bătăt bine. Cele mai importante și cele mai frumoase amintiri sunt cele legate de copilărie. Da, da. Iar tu ai spus în anchetă că prima ta dragoste a durat aproape 15 ani. V-ați făcut cunoscuți în tabăra de odihnă. De odihnă la vârsta de 9 ani. Da. Cum a fost prima dragoste și când s-a întâmplat nenorocirea? Prima dragoste la noi a fost când eram mai mare. Dar ne-am făcut cunoștință cu prietena mea la tabără de odihnă la un dans. Așa. Și dam în fiecare an, noi pe an prinem, cum spune, prinem tare mulți scrisori. Iar dânsa era din Pașnea. Tu ești din Râbnița. Da. Iar dânsa era din? Din Dubăsar. La apropiere. Da, da. Noi, la noi era despărțit. La noi, cum vă spun, era despărțit. Eu
vă spun cum este, n-am ce amăji, eu m-am învățat la internat. Și când vine vară, apoi ei vine o grid cu părinții că să facă, de exemplu, că și bătăt bine, că e să vii bătătă toată vară la tabără de odihnă și mă împreună. Și când se termina tabără, apoi noi o dată în două ori în săptămâni, noi punem câte două scrisoare. Le mai păstrezi? Da. Însă sunt la țară, dar le păstrez. Și am amintire. De ce internat? Ce s-a întâmplat în familie? E, mama m-a lipădat, m-a lipădat. A plecat peste hotare sau pur și simplu? Nu, mama a plecat. Pur și simplu ne-a lipădat pe mine și pe sora mea și tata a avut grijă, pe urmă bunica a avut grijă și... Bunica mamei sau mama tatei? Mamei tatei. Și după aceea s-a prinit că a fost atât bine până a decedat bunica. După aceea a decedat bunica. V-a dat la casă de copii. Da. Câți ani aveai? 8 ani. Sora? Da, 8. Sora avea vreo 9-10 așa. E mai mare oleată. E cu 2 ani mai mare decât mine, sora. Da, tăticu vă vizita, venea, vă susținea, vă... Tăticu ne vizita, dar bunel a făcut în așa fel că nu știm alături de casă. De ce? Să nu moșteniți casa? Da, să nu venim pe acasă, că el știe că dacă venim pe acasă, el știe că noi facem în așa fel, că și bătăt bine numai acasă. Și acum în prezent cum este? Bunelul este? Bunelul e mort. Când s-a decedat prietena mea, apoi eu am venit la Dubăsar, eu am venit la Rimță, la... Când a decedat prietena ta, tu câți ani aveai? 17. Și tot atunci bunelul a plecat în perioada aceea, da? Da. Eu îmi pare rău că el prin așa situație trecut. Eu mă gândesc, cum să vrei Dumnezeu? O să vrei să mă aleagă pe mine? Nu, eu nu urăsc pe nimeni. Ai un serviciu? Da, lucrez în construcții? Da, lucrez în construcții, mă bucur. Aștept amuie documentele să mă duc peste hotare undeva, azi văd. Posibil ca să mă duc cu brigada, n-a să mă duc singur. Cu sora, în prezent, ce relație ai? Eu am două surori. Nu una, dar două. Una e la Chișinău și una e la Râmniță. Cu aceea de la Râmniță nu ne sunăm, nu ne ești, din privința lui mama asta mi-e dreaptă. Dar ei este în viață, mama ta? Mama e în viață. Ai încercat vreodată să vorbești și să-i spui, cum ai putut să mă lași pe mine un copil de 8 ani? De 10 ori îmi dat așa întrebare. Și ce zici? Nu ne poate răspunde deloc. Nu ne poate singuri că s-a recăsătorit, are alți copii? De asta dar nu. Dar tu în suflet ai iertat-o? Eu am iertat-o, dar e faci în așa fel, de 10 ori pe an eu o ajut și tot pe ce mă scuzați... Ce vrea, bani vrea, cere sau grijă nu-i, vrea? Nu-i mulțumită de ce ești faci. Sau critică permanent. Atunci nu-mi iei, fă, gata, cum îmi place pe ea? Eu multe ori am spus, de ce nu ți stăi să faci în așa fel și bătăt bine? Și... Nu să... Tu acum în prezent scrii că ești stabilit cu trai în Chișinău. Da, da. Ești în gazdă? Da. Cu cine? Singur. Închiriez apartament? Da, închiriez apartamentul, dar în viitor vreau să construiesc o casă cu două etajuri, să am o casă la... Asta după ce te întorci din străinătate da, cu bani da, făcuți. Da. Spune-ne, te rog, cum ai trecut peste această tragedie al vieții tale? Cum ai găsit puteri să te ridici de jos? Mulțumim la oameni buni. M-au ajutat unii cu sfatul, unii alta, dar nu m-am lăsat. Alina are doi băieței. Are unul de 11 ani și celălalt are aproape 4. Eu iubesc copiii. Dar tu îți mai dorești pe al tăi? Unu. Mm-hmm. Ai putea să-i înfiezi, să-ți iai cu acte în da, regulă? Da. Tu cât câștigi pe lună? Construcția câștig până la 12-13.000 de lei. Bravo! Da, Alina zice că vrea carieră. Alina, ești gata să mai faci un copil? Da, eu păcă, nu hăciu nici o dumă. Dar cât timp prezidurezi o relație ca să-ți iei inima din și să spui că gata, vreau să cer mâna? Eu pot, dacă o știu pe domnișoară, pe doamnă, dacă o știu tare bine, eu îi cer mâna în fața la părinți chiar. Dacă da, dar în cazul ei trebuie să-ți faci cunoștință cu fostul ei soț cu care s-a dispărțit. Nu, e neapărat. Care-i problema?
e neapărat pentru că are copii și tatăl copilor nu se exclude din viața și lor. Și care problemă? Da, dar nu trebuie din start de făcut cunoștință cu fostul soț. Ba da, asta e ca realizare, este omul meu, am document pe dânsul, e ca gata, nu mai mers la relația, vreau cu tine. Și dar care problemă? Da, bărbat trebuie să rămâi, să găsești limba comună cu fostul. Cu toată lumea, corect? Da. Dacă vezi cum îți lei. Valentin, asta și vreau să adaug. Ești un leu, într-adevăr, de la care vede viitorul foarte frumos, optimist. Să știi că o să se primească tot în viața ta, indiferent cât de greu nu ți-a fost drumul vieții. Ai foarte mult pământ în harta natală și respectiv și planetele feminine și masculine toate sunt în stihia pământului. Chiar poți să te caracterizezi ca o persoană extrem de muncitoare. Pentru că un bărbat este un fapt, te invit în scenă să te urmărim cu toți și să te admirăm ce surpriză ai pregătit pentru Alina. Давай построим так наш дом, как будет в будущем у нас. Ты согласна? Начинай. Держи. Это карточный домик? Да. Это карточный домик. Я пробовал много раз, и за два раза у меня получилось. Это, допустим, комната. Но давай сделаем так, чтобы он сделал... Старайся. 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 Получится. Там хорошая рекомендация Козерогу. Да? Падает. Давайте еще разок. Получится у вас, постарайтесь. Давай, Алиночка. Не карточный домик, а карта реал. Карточный домик, но это наш дом, образно. Ну что, у кассы один картон. Символик. Символик, да. Давай, ставь. Держи ты. Хай, бун, фашит лекция кассы. Мутимим! Începutul e bun. Valentin, mulțumim pentru această surpriză, îți doresc succese. Mulțumim și pentru că ești... Și tot mulțumim. Da, mulțumim că ești în cadrul acestei emisiuni. Te invităm în camera de așteptare. Și tare m-aș bucura ca Alina să te aleagă tocmai pe tine. Mulțumim. Valentin, invitatul cu numărul 3, are niște calități absolut minunate. Exact cum îi trebuie unei femei să aibă parte de un bărbat, așa cum este, îl spune și tot, tare mi-a plăcut. Extraordinar. Во-первых, красавчик. Да, ce ochi albaștri. Неожиданно. Потрясающего цвета голубые глаза, блондин. Вы даже чем-то похожи, у вас есть общие черты лица. На самом деле же говорят, когда люди похожи, у них есть общие черты лица, общие черты характера. Но я вообще всегда за львов. А тут он ярко выраженный лев. Говорят, но... когда люди живут в быту, у них начинают быть похожи черты. Привычки. Да, из-за привычки общие черты. Да, понимаешь, к телу фамилии тут, да, к ей окажешь, и жмотать тебя начать сам на ку стопыну. Он один стопынь, да, есть. Числи, одинаковые жесты, бери. Одинаковые события. Да, что мы, Кристина, потом мереса, треть на мересей, и лукрас на берерии, а шаку, тат антрон час бун. Я впечатлена третьим нашим женихом. Считаю, что нужно приглядеться, потому что то терпение, доброта и, как сказать, забота, с которой вы строили этот маленький карточный домик, я думаю, что говорит о многих его положительных качествах, которые пригодятся и в быту, естественно. И вообще по жизни, когда есть мужчина, который относится к тебе со вниманием, заботой и подсказывает, как сделать хорошо, это на самом деле большая редкость и потрясающее качество. Валентин chiar m-a impresionat. Băiat foarte bun cu inima foarte mare. Adică are o aură pozitivă. Da, da. Exact. E mană. Simți, da. Așa bunătate doar. Sincer, nu știu, eu îl recomand pe Valentin, adică Alina, Alina să... stă pe gânduri, no, stă, gândește, vă leu, eu acasă, vă leu de mâine, construim casă. Astrele ce zic? У вас хорошая совместимость. Вы земной знак. У Валентина все мужские планеты в земном знаке. Действительно, терпеливый, работящий, дисциплинированный, не боится трудностей. И несмотря на трудности, жизненный сценарий непростой, все-таки он умеет, как лев, вот, смотреть в будущее с оптимизмом. И с радостью смотреть. Кстати,
его не пугают чужие дети. Это тоже очень похвально, это тоже одно из качеств львов, потому что львам очень нравятся дети. И несмотря на то, что такая ситуация у него, глаза у него улыбаются, я это увидела. Но я вам пропоную другой вариант. Хай сей коношти ме кодата, са не... Trecem în retrospectivă. Exact, evident. Anatoli, cel care a cântat stand-up, ce-a mai făcut el acolo? Cât a făcut Pietru, și a putut. A venit cu iepuraș. Și Valentin deja am povestit. Pe cine? Despre pe cine Anatoli. Despre Anatoli al nostru, mi se pare că toată lumea a observat că el nu este un visător, o persoană artistică, un om de artă, așa să zicem. Trebuie o femeie mai mare, lui trebuie, să-l iei, da, ca pe bebeluș. Lui trebuie așa o femeie mai mare și un pic mai tare ca să-i lămurească care-i sensul vieții și să-l îndrumeze acolo unde o să-i fie bine. Și eu cred că el până la urmă o să fie fericit. Dar nu cu Alina noastră. Pietru tot a fost un om surpriză pentru mine, necătând la prima apariție și faptele și vorbele care el le-a rostit. După asta am aflat că el are foarte multe calități bune și într-adevăr el tot merită să facă o familie extraordinară și eu sper că până la urmă o să găsească o femeie cum se cade, bună, familistă, femeie de încredere, una simplă poate. Ce înseamnă simplă? Fără aire. Tot femeile avem aer. Noi tot avem dorință. Vrem și o geantă și pantofi și blană. Noi tot vrem și trebuie să ne dorim. Mai modeste. Și eu cred că el poate să facă fericită o femeie mai modestă. La noi nu. Deci, din toți mirii, eu cu mare dragă îl recomand pe Valentin. Chiar aș împărtăși aceleași idei vis-a-vis de Anatolii. Îi trebuie femeie care să-l ia în mâini cu ascendentul lui. Să-l bată la timp, să-l pună la ungheri. Să-l motiveze, să-l aibă grijă de el. El este o fire foarte finuță și foarte artistică. Apropo, capricornii se potrivesc, dar deja mireasa noastră are 2 copii. Și va fi mai complicat să construiască o relație cu Anatolii. Pietru și Pietru m-a impresionat, să știi că m-a impresionat, dar deoarece el își are planurile de a-și continua viața peste hotare, deci deja este o disonanță. Să știi că astrologic foarte bine se potrivește Valentin, deci ultimul chiar foarte bine se potrivește. Ar putea să facă un cuplu și chiar ar putea să construiască o relație destul de trainică. Chiar. Aș fi foarte bucuroasă. Am să-ți recomand să-ți asculti sufletelul tău și să-ți iei decizii corectă. Și nu doar pentru tine, ci și pentru cei care te așteaptă acasă. Cei copiii tăi care te iubesc necondiționat. Cei cărora trebuie să le ofere copilărie frumoasă. Cei pe care trebuie să-i aduci să crească frumos alături de tine până să căsătorești și ei. Iar decizia ți aparține. Mie mi-a plăcut și Anatoli, într-un fel anumit. Mie mi-a plăcut și Petru și Valentin. Deci te invit în camera celor potențiali miri și alegerea ți aparține. Noi te așteptăm aici cu mare, mare drag în scenă, cu alesul inimii tale. Каталина, мне было приятно, чтобы ты сделала. Я вас выберу, но по-дружески хочу вас поддержать. Потом посмотрим, что из этого выйдет. Я буду рад. Dragii noștri telespectatori, ca de fiecare dată vă îndemnăm să vă ascultați inima și să faceți alegerea potrivită. Exact cum a făcut invitata în această seară, l-a ales pe Valentin. Le dorim succese mari și drum lung în viața de cuplu. Vouă, însă dacă v-a plăcut de cineva dintre candidații noștri, nu ezitați să ne scrieți și să completați ancheta. Eu sunt Lenuța Gheorghiță și sper ca fiecare dintre voi, măcar o dată în viață, să audă cuvintele magice. Hai să ne căsătorim! O seară frumoasă alături de cei dragi! La revedere!